saltă la acest videoclip de astăzi și aș vrea să jucăm Free Fire și aș vrea să jucăm cu player, la room, 2v1. 2v1. Da, jucăm 2v1. Și vedeți cine câștigă. Eu am un kill. Avea Elite Master. Elite Eroic. Încercăm să-l învingem. Hai, dacă dă cap, îl punem pe TikTok. TikTok. Nu TikTok, pe YouTube. Hai, și. Hai, 1v1, îl pun pe YouTube. Și. Mamă, ce bună e! Mamă, l-a bătut de toți bani. Măcar dacă nu rămâne acolo, mă. Stați un pic. Cu el. Și acum